Salutare, oameni buni și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi o să ne dăm de pe o vale cu bicicleta și o să fie distracție, cred eu. Și astăzi o să facem videoclipul de astăzi. Uitați-l pe Bogdan aici. Salut! Așa. Hai, Bogdane, cu ce bicicletă o să ne dăm? Care zici tu? Zic că asta e udă. Asta? E udă seama. Am dus și o pungă. Eu zic să o luăm pe aceea. A, bine, o luăm pe această bicicletă astăzi. Mai aveam încă două biciclete de rezervă. De rezervă. Hai, filmează. Uite, știi. Eu în timp o să vă arăt valea. Apa. Uitați-l. Uitați-l cum urcă. Eu zic că e o vale foarte mare. Nu știu cum se vede pe filmare, dar vă zic că aici se vede foarte mare. M-a picat. Da, dacă vă uitați pe aici e plin. Să vă arăt și cum se vede din deal. Că nu e numai o vale, sunt două. Nu e numai o vale, sunt două. Uitați-l și cum urcă. Urcă cam greu. O are pe greu. S-a rupt supa de la schimbător. Uitați-vă aici. Nu prea. Supa de la schimbător. Și uitați-l când vine spre viteză să urce dealul. Nu vrea. Acum să dau o tură eu. Asta nu știu dacă o zic. M-am stropit. Așa. Așa, acum o să se dai prietenul meu Bogdan pe bicicletă. Haide, Bogdane. O să-i dai. Asta este bicicleta mea. Nu mai pot. Am luat o baltă. Că nu m-am stropit pe față. Asta se întâmplă eu acolo. Nu m-am mai uitat dacă e bolovan, bălți, eu direct am dat. Așa. Uite ce frumoasă vreme la noi. Puțin umed, dar na. Puțin noroi. Hai, Bogdane! Cum vrei? Nu-i uda mea. După aia o să-l filmăm, fugi mai repede. Dai la pedal, tare! Dacă vedeți ce viteză prindem aici. Are, repede după el, dai! Uitați-vă. Încet să nu te pici, că nu prea bicicleta ta. Dai, mai uite tu. Așa. Acum o să mergem și luăm cealaltă bicicletă a lui. Nu? Așa. Și noi și cu a lui. Ok. O să revenim și cu bicicleta lui. Revenim și cu bicicleta lui Bogdan. Din păcate, frânele îți duse, nu mai merge, uitați-vă.
Apăs așa și uite. Nu mai merge, na. Nu merge. Din păcate, îți frascove pentru el, nu le schimbă plăcuțele lui de... Da pe asta dus. O să le schimb eu la un moment. Așa, improvizație aici cu pungă ca să nu ne udăm. O prins o ploaie. Am prins o ploaie. Așa, acum o să ne ducem foarte repede. De așa nu te da până a lui e cam rău. Foarte rău cu a lui. Pentru că nu are frâni. Dacă te duci, nu te mai oprești. Vă spun eu că nu va. Poți să-i dai. Bicicleta asta este a lui. Eu nu prea pot să merg pe ea. Dar pentru voi, uitați, vedeți? N-ai frâne, abia mai încet. Uitați-vă cum merge. Da, și beți un șanț cu ea. Și cam așa. Pentru voi, o să vă dați și eu cu bicicleta lui Petru. Niciodată, cred că. Când merg pe bicicleta lui, el are bara și e foarte rău. Merge schimbătorul rău? Merge. A lui merge schimbătorul, a meu i s-a rupt ciufa. Și nu mai este bun. Azi o schimb și n-am. Mai, o las așa. Acum. Din câte vedeți, o luat în bolă, m-am puternic dezvoltat. Din păcate. Vedeți? Da, vă pierde camera. E văzut. O, ba, și bicicletă. Nu, mie mi-e frică. Eu văzut că la celălalt trăt aici drept. Are bara să mare. sunt incomod. E 26 roțile. Așa mi-e tot. Punct 95. Așa mi-e tot de 26, dar numai că are bara și nici n-are frân de păcate. Asta-i dă. Dacă s-a dus plecuțele. Da, plăcut. Dar niciodată nu este bicicleta. Nu știu dacă se vede până acolo. Nu prea. Am plecat! Frână de papuc. Frână putem dezvoltată, nu știu dacă se vede. De papuc. Să vedem până la el, poate. Hai pe drum. Uitați-mi că era. Am revenit, fraților. Bicicleta lui e așa. Merge foarte bine. Deci ați văzut? Din păcate ați văzut că am pus frâna acolo, picior, pentru că este vale și este foarte multe gropi acolo și nu. Și am să să mă duc jos. Am frâna. Acum, noi, cam atât a fost videoclipul de astăzi. Dacă mai vreți videoclipuri, dați așa. Așa. Dacă mai vreți videoclipuri de genul ăsta, nu uitați să dați un like și un subscribe. Dați un comentariu. Ține bicicleta, bă, bălac. Așa. Cu voi a fost Răzvan și Bogdan. Noi ne vedem în următorul videoclip. Și nu uitați, el nu prea vorbește că este rușine. La revedere! Pa, pa!